Mama lui Dracu este confirmată. Marte a fost prima noastră casă și, ca de obicei, am stricat-o. Avea oceane, ceruri portocalii și un peisaj care părea să iasă dintr-un vis. Dar nu, l-am transformat într-o mizerie, am distrus atmosfera, am uscat mările și a trebuit să plecăm de acolo. Apoi, cei mai inteligenți au trimis o confirmare cu primii oameni către o planetă apropiată, Pământul. Dar zăpada nu a venit ușor. Nu, a fost o lovitură monumentală. Acea coliziune a fost meteorul care a ucis dinozaurii. Imaginează-ți haosul, foc, explozie, creaturi uriașe care dispăreau în slow motion în timp ce praful acoperea totul. Și acolo, când lumea era un dezastru pur, capsula s-a deschis și 2 oameni au ieșit confuzi. Privind o planetă recent repornită, Pământul ne-a primit, ca și cum ne-ar fi spus, aici aveți o altă șansă. Nu o stricați. La final, noi doar repetăm aceeași poveste. Construim, distrugem și devastăm. Vom reuși să învățăm de data aceasta? Sau suntem condamnați să căutăm un alt Marte? Gândește-te la asta, ce ne mai rămâne dacă îl udăm din nou?